Este ora 11:30. Răzvan Iancu ne prezintă știrile. Bună ziua, Răzvan! Bun găsit, oamenilor și domnilor, la știri, sunt Răzvan Iancu. Regia publică locală a pădurilor Săcele anunță că începând din această săptămână se va aplica programul de iarnă pentru canionul 7 scări și pentru tiroliană, acestea urmând a fi deschise doar în weekend între orele 10 și 17. Pentru coborâre pe întregul traseu al tirolianei de 2174 de metri, tariful este de 50 de lei, iar pentru copii o jumătate de oră pe tiroliene în tandem de la bază costă 20 de lei. O vizită în canionul 7 scări are prețul de 10 lei. Tinerii brașoveni aflați în căutarea unui loc de muncă au venit încă de la primele ore la târgul de cariere, care se desfășoară în aceste zile la Casa Armatei. Cu CV-ul în mână, tinerii vizitează standurile celor aproximativ 20 de angajatori. Discută cu aceștia la standul de consiliere, primesc sfaturi pentru îmbunătățirea CV-ului, iar cei care au CV-ul pe un site de recrutare, completat minimum 90%, intră în tombola pentru un laptop și un smartphone. 150 de locuri de muncă sunt puse la dispoziția tinerilor, cele mai vânate posturi fiind cele de ingineri tehnologi, manageri, operatori call center, programatori sau proiectanți. Chiar dacă evenimentul se adresează în mod special tinerilor, au venit să-și încerce norocul și persoane trecute de 40 de ani. Iar din punct de vedere al studiilor, cei mai prezenți au fost absolvenții de facultate, aceștia având cele mai multe aplicări la majoritatea angajatorilor. Peste 8 milioane de români amenințați de sărăcie. Statisticile oficiale europene plasează România pe locul al doilea, după Bulgaria, din punctul de vedere al riscului de sărăcie și excluziune socială. Țara noastră prezentându-se cu 40% din populație afectată de acest flagel, scrie adevărul.ro. Astfel, România face parte dintr-un grup de țări în care riscul de sărăcie și excluziune socială afectează mai mult de 30% din populație. Concret, la noi acest risc amenință 40,4% din populație sau, și mai exact, peste 8 milioane de români, situându-ne pe locul al doilea în Uniunea Europeană, după Bulgaria, din acest punct de vedere. Totuși, atât ponderea cât și numărul persoanelor amenințate sunt în scădere în 2013 față de 2008, de la 44,2% la 40,4%. Brașovul se clasează pe locul 13 în topul celor mai avantajoase destinații la nivel mondial din 2015, potrivit unui top realizat de un motor online de căutare de hoteluri. Indicele oferă o listă a celor mai accesibile 100 de orașe ce trebuie explorate în 2015, atât pe baza prețului mediu anual pe noapte pentru o cameră dublă standard, cât și a reputației hotelurilor din destinația specificată. Potrivit bizbrașov.ro, în topul 100 al celor mai convenabile destinații pentru anul 2015 mai este inclus și orașul Sibiu, acesta situându-se pe locul 18. Sibiul este prezent pentru a doua oară consecutiv în acest top, anul trecut fiind prezent alături de Eforie Nord. Pentru cele două orașe din România, prețurile medii de cazare pentru o cameră dublă standard sunt de 279 de lei pe seară pentru Brașov și 275 de lei pe seară pentru Sibiu. Biserica Ortodoxă Română a primit ieri o lovitură de la Curtea Constituțională. Părinții care vor să-și înscrie copiii la materia religie trebuie să depună o cerere, disciplina nemai fiind obligatorie. Curtea Constituțională a României a decis ieri că este neconstituțional articolul din legea educației care spune că la solicitarea scrisă a elevului major, respectiv a părinților sau a tutorelui legal instituit pentru elevul minor, elevul poate să nu frecventeze orele de religie. Judecătorii curții au apreciat că cei care trebuie să facă o solicitare sunt părinții care doresc ca aceste cursuri de religie în școală să fie urmate de copiii lor. Surse oficiale au declarat pentru hotnews.ro că argumentația curții pornește de la ideea că cel care vrea să facă ceva trebuie să ceară acel lucru și nu cel care nu vrea. Decizia este definitivă și, în general, obligatorie. Curtea Constituțională a fost sesizată în acest caz de Judecătoria Buzău, secția civilă, excepția fiind ridicată de profesorul Emil Moise, care a dat în judecată Liceul de Artă Margareta Sterian din Buzău, potrivit Mediafax. Echipa feminină de volei Dinamo București a fost învinsă de formația poloneză Dabrova Gornița cu scorul de 3-1 în șoseaua Ștefan cel Mare, în prima manșă a 16-milor de final a Cupei CEV. Oaspetele s-au impus după o oră și 45 de minute, cele mai bune jucătoare ale învingătoarelor fiind Catalina Zakrevskaya cu 24 de puncte și Gina Mancuso cu 22 de puncte. De la Dinamo s-au evidențiat Diana Cărbuneanu cu 16 puncte, Bogdana Anisova 15 și Aneta Germanova cu 14. Manșa secundă se va juca pe 26 noiembrie în Polonia. Nu uitați acestea, dar și multe alte informații le puteți găsi și pe site-ul nostru brașovultău.ro. Gata cu știrile, rămâneți în continuare pe frecvența noastră. Salut! Sunt Bianca Luțea și vă propun super piesa zilei la Super FM.
Zile calde sau furtună, vreme rea sau vreme bună, când e soare parcă tună, dacă tu tot ce îmi doresc în viața mea e să mă iubești din toată inima. Dacă știu că suntem amândoi, poate să vină toate peste noi. Zile bune, zile amare, pentru mine n-au valoare, și când plouă parcă soare, dacă mă iubești. Zile calde sau furtună, vreme rea sau vreme bună, când e soare parcă tună, dacă tu ești. Lângă tine cald și maritim, dacă mă iubești nu pasă de nimic, și fac binele în orice rău. Sunt altor când văd zâmbetul tău. Zile bune, zile amare, pentru mine n-au valoare, și când plouă parcă soare, dacă mă iubești. Zile calde sau furtună, vreme rea sau vreme bună, când e soare parcă tună, dacă tu ești. Zile bune, zile amare, pentru mine n-au valoare, și când plouă parcă soare, dacă mă iubești. Zile calde sau furtună, vreme rea sau vreme bună, când e soare parcă tună, dacă tu ești. Zile bune, zile amare, pentru mine n-au valoare, și când plouă parcă soare, dacă mă iubești. Super FM. Zile calde sau furtună, vreme rea sau vreme bună, când e soare parcă tună, dacă tu ești. Salut! Sunt Bianca Luțea și vă propun super piesa zilei la Super FM. Chiar super piesa zilei a stat Bianca, eu cred, s-a gândit și eu fi zis ce să pregătesc eu pentru 1-3-11 și a zis gata, asta e Nicolae Guță, zile bune, chiar o piesă care este în ton cu ceea ce se discută pe pagina noastră de Facebook, cu ceea ce am postat eu pe pagina de Facebook, pentru care am primit deja 96 de like-uri în acest moment. Super inspirată a fost Bianca.